Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Vaccinarea anticovid cu a treia doză poate începe din 28 septembrie, a anunțat premierul Florin Cîțu. Sunt eligibili toți cei care au făcut a doua doză în urmă cu cel puțin 6 luni, așadar cei vaccinați anticovid până în martie inclusiv. Deci, când a început? În decembrie, ianuarie a început atunci, nu? Ianuarie, februarie, cred că ianuarie, februarie. Doza aceasta, booster shot, eu de rapel în principiu, va fi făcută doar cu Pfizer sau Moderna, indiferent de vaccinul inițial al persoanei respective. În plus, persoanele care doresc a treia doză se vor putea prezenta direct la centrele de vaccinare sau, evident, se vor putea programa prin platforma dedicată. L-am sunat pentru câteva lămuriri pe președintele grupului de vaccinologie din cadrul Societății Naționale de Medicină a Familiei, medicul Gin Rovel Dumitra. Bună dimineața, domnule doctor! Bună dimineața! Spuneți-ne, sau spuneți-le ascultătorilor noștri, de ce este nevoie de această a treia doză? În principiu, după cum am observat în majoritatea țărilor europene, dar și în alte state, precum Statele Unite sau Canada, s-a constatat o reducere a corelației între administrarea vaccinului și protecție. Și de ce vreau să punctez acest lucru? Pentru că e un termen pe care ascultătorii noștri trebuie să-l înțeleagă. Vedeți, există foarte mult această alergătură după dozarea de anticorpi. Practic, în acest moment nu avem o corelație între titlul de anticorpi sau diversele valori ale titlului de anticorp pe care le dau laboratoarele și nivelul de protecție. Da. Nivelul de protecție îl măsurăm practic în momentul în care vedem dacă apar îmbolnăviri în rândul persoanelor vaccinate. Ei bine, varianta Delta, varianta asta nouă, are un nivel de protecție un pic mai redus decât varianta originală, varianta Wuhan. Și pentru a restabili într-un fel sau altul eficacitatea sau eficiența vaccinului și față de varianta Delta, avem nevoie de o a treia doză în acest moment, astfel încât să putem să creștem numărul persoanelor care beneficiază de protecție totală. Am putea renunța cu totul la speranța de acum câteva luni că vaccinul ne va oferi protecție pe termen lung, că vom face un vaccin la câțiva ani și că am rezolvat problema? În niciun caz. Din potrivă, această a treia doză vine și întregește practic schema de vaccinare. Și vreau să menționez faptul că există, de exemplu, pentru vaccinurile care folosesc același mecanism de acțiune, cum ar fi vaccinul hepatitic B sau vaccinul împotriva HPV, dar și vaccinurile din copilărie, să ne amintim că administrăm două doze inițiale, se numește schemă de vaccinare primară, și un rapel. Rapelul de obicei se administrează la o distanță de minim 6 luni de la prima vaccinare, de la vaccinarea primară. De exemplu, dacă mergeți cu copilul acum la medicul de familie, la colegii mei, pentru a se vaccina pentru bolile copilăriei, administrăm la 2 luni, la 4 luni și la 11 luni vaccinul hexavalent. Rolul acestor vaccinuri este ca dozele inițiale să producă anticorpi și să ofere protecție pe o perioada primului an de viață, iar rolul rapelului care se administrează la 11 luni, precum și următoarele rapeluri, sunt ca să prelungească această protecție. De exemplu, în cazul acestor boli, administrăm rapelul la vârsta de 11 luni, mai administrăm încă un rapel la 5 ani și încă unul la 14 ani. În ce măsură și în cazul COVID-19 vom avea parte de aceeași schemă, vom vedea în timp. Domnule doctor, cui este, revenind la vaccinul anticovid, cui este recomandată această a treia doză? În acest moment, recomandarea care a fost aprobată ieri de către CNCAV se referă la orice persoană care are vârsta peste 65 de ani, persoanele care sunt imunocompromise indiferent de vârstă, adică au diverse afecțiuni, precum bolile neoplazice, de exemplu, sau hipertensiune sau diabet zaharat, anumite afecțiuni care, într-un fel sau altul, expun la evoluția unei forme severe, precum și personalul care este înalt expus, iar noi aici considerăm personal înalt expus, în primul și în primul rând personalul medical, dar și personalul din învățământ. Condiția este ca persoanele respective să aibă minim 6 luni de la acea a doua doză administrată. Deci orice persoană care se află în aceste categorii se pot prezenta începând de săptămâna viitoare la un centru de vaccinare sau la medicul de familie ca să poată să primească această a treia doză. Dar înțeleg că acestea nu sunt condiții exclusive, adică dacă cineva care nu are aceste probleme. Întrebarea e așa, noi, de exemplu, la deșteptarea, care nu avem mari probleme, în afară de faptul că suntem foarte pofticioși și mâncăm mult. Noi, dacă vrem să ne vaccinăm cu a treia doză, avem acest drept?
o veți putea face, dar prioritizăm mai întâi aceste categorii despre care am vorbit. Adică este mult mai important să protejăm pe tatăl dumneavoastră sau pe părinții dumneavoastră, de exemplu, de evoluția către o formă severă, mai întâi, și urmează ca după aceea, pe măsură ce epuizăm categoriile populaționale despre care am vorbit, să intre iarăși la rând și populația care nu beneficiază de aceste condiții, noi le spunem comorbidități. Și eu zic că este o situație fericită că nu beneficiază. Domnule doctor, primim mesaje de la ascultători în timpul dialogului cu dumneavoastră și ne întreabă ce facem noi ăștia vaccinați cu Astra, iar altcineva spune suntem mulți vaccinați cu Johnson & Johnson. Noi ce facem? Cei care sunt vaccinați cu Johnson & Johnson în acest moment nu au 6 luni de la administrare, pentru că vaccinarea cu Johnson a început în 3 mai, dacă mi-aduc bine aminte. Deci probabil că vom discuta despre administrarea unei doze de rapel de-abia după 3 noiembrie. Deci mai avem timp ca să vedem evoluția în timp și mă întorc la ceea ce spuneam inițial, la corelația cu protecția. În ceea ce privește pe cei cu AstraZeneca, pentru că am început din luna februarie, deci există, mai ales în rândul personalului din învățământ, persoane eligibile, ei vor putea să primească în acest moment o doză, o a treia doză cu ARN mesager, fie cu Pfizer, fie cu Moderna. Domnule doctor, ar putea fi făcut și vaccinul antigripal în aceeași perioadă? Adică e recomandabil, da, sau nu? Este recomandat. Atenție, trebuie să punctez un lucru, pentru că în acest moment am văzut deja o fugă după vaccinul gripal. E bine că există interes pentru vaccinul gripal, pentru că și gripa este una dintre afecțiunile care trimite pacienții în spital. Dar perioada optimă pentru administrarea vaccinului gripal pentru persoanele adulte este după data de 15 octombrie. Deci, da, începând cu data de 15 octombrie sau în a doua parte a lunii octombrie, respectiv la noiembrie, cei care se prezintă pentru vaccinarea COVID-19, indiferent că discutăm de această a treia doză sau vaccinarea primele două doze, pot primi vaccinul gripal simultan sau la orice distanță față de acest vaccin COVID. Uh-huh. Apar informații că se pot infecta și cei vaccinați. Și atunci una dintre întrebările pe care le primim și noi destul de des e: dacă tot te infectezi, dacă ești vaccinat, de ce să mai faci vaccinul? Ca să nu ajungi în terapie intensivă. Eu cred că este un răspuns cât se poate de rezonabil. Sau să nu-ți pierzi viața, de exemplu. Am explicat de foarte multe ori în diverse emisiuni că vaccinarea, în ansamblu ei, într-adevăr, oferă în primul rând o protecție individuală, și ăsta e motivul pentru care alegem cu toții să o facem, dar oferă în al doilea rând o protecție colectivă, și asta este cel mai important lucru. De ce corelez cele două lucruri? Pentru că până în acest moment nu avem un vaccin cu o eficiență de 100%. Nu există. Și de ce punctez acest lucru? Pentru că avem o tehnică de manipulare în populație care se numește așteptare nerealistă, în care foarte mulți dintre antivacciniști folosesc acest argument. Iacătă, s-au vaccinat și un număr de persoane s-au îmbolnăvit. Ei bine, raportul între persoanele care se îmbolnăvesc și cei care se îmbolnăvesc și ajung în spital, de exemplu, fără, nu vorbesc de terapie intensivă, între vaccinați și nevaccinați este cam de 1 la 14. Deci diferența este fenomenală. Sigur că aceste persoane ar putea să nu se infecteze în măsura în care o populație tot mai mare este vaccinată și nu ar avea de unde să ia boala. Ei bine, aceasta este secretul, practic, unei campanii de vaccinare, pentru că pe lângă eficiență avem impact. Și sunt anumite boli, cum e difteria, de exemplu, care are o eficacitate de 70%, dar un impact de 100%. Ultimul caz a fost în 1989 în România. De ce? Pentru că am atins acea valoare prag de peste 90% persoane vaccinate, astfel încât am reușit să îndepărtăm sursele. Bun, mai am o ultimă întrebare, dacă puteți să-mi dați un răspuns pe scurt. Acum, vorbind de această a treia doză, Agenția Europeană a Medicamentului încă nu a făcut o recomandare oficială pentru administrarea ei. De ce credeți că România n-a mai așteptat această recomandare, care ar putea veni, înțelegem, cândva la începutul lunii viitoare? În primul rând, pentru că personalul medical în acest moment se află în mijlocul unei activități destul de dificile. Observăm deja că în terapie intensivă aproape că suntem la capacitatea maximă în ceea ce privește persoanele, mă refer la paturile care sunt dedicate COVID. Acolo oamenii aceștia lucrează cu COVID, lucrează în permanență cu virusul SARS-CoV-2 și au amenințat deasupra capului. Apoi, bătrânii,
părinții noștri, despre care vorbeam puțin mai devreme, sunt în continuare la risc. Avem persoane peste 80 de ani care pot să dezvolte simptomatologie chiar dacă au fost vaccinați. Ei bine, noi nu mai putem aștepta în aceste condiții în România, în condițiile în care avem vaccin disponibil și avem capacitatea de vaccinare de administrare. Din punctul meu de vedere, cu cât începem mai repede administrarea cele de treia doze, după exemplu Israelului sau al Cehiei, de exemplu, cu atât mai mult vom salva vieți. Ăsta este singur motiv pentru care decizia de ieri din CNCAV este cât se poate de importantă. Domnule doctor, vă mulțumesc foarte mult pentru toate aceste explicații. A fost în direct în deșteptarea președintele grupului de vaccinologie din Societatea Națională de Medicină a Familiei, doctorul Gindo. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.